să-i stor capul fiind pe foarte mulți. Cine sunt pur și simplu ceea ce sunt. Omul care transformă fiecare gând universal ocultă în cuvânt. Vexatul, tu nu mă înțelegi încă nicio idee, chiar dacă e mai pe față ca o acnee. Dar atât timp cât tu ești atașat de materie, forța mea te sperie. Mă vezi doar ca pe un criminal liric în serie. Corpul meu astral se întinde până în șambala și amboală pe tine când te văd sceptic și narcoleptic. 3000 metadon, demonii care ți adulmecă feromonii, tipii cu mani pe care ai mani. Tu ești în deplinătatea facultăților chipurile, dar doar în deplinătatea grădinițelor când ne vezi nouă chipurile. Pupilele dilatate, ochi injectați și cu cearcă-ne. Dacă ai puterea, vino și încearcă-ne. Dar te voi fixa cu privirea. Tu evident nu vei evita, nu vei putea și vei levita. Ești invitatul meu să mă compar cu Mesmer. Încep deja să știi ceva. Tu ai să crești, când vei avea adevăratul crezi. Primești aceste vești și începi încet să vezi. Când mă primești în mintea ta, eu primez. Când te privesc, să știi că te privesc de libertatea gândurilor. Mă dezvolt în tine ca un embrion în vitro, dar în final tot tu vei avea liber arbitru. Și atunci mă întreb pentru ce vei opta, 340 sau 310 la 8-a, adică 3000 ori 10 la 5-a. Și imediat după ce te văd cu ochii în soare, am să-ți iau fața în lupă, anagramă. Și atunci te vei uita la ceas și vei constata că nu e 11 august 140307. Explicația e că vexat te-ai eclipsat. Acum stai cu ochii 4, dar la propriu, nu la figurat. Vrei să afli la câți centimetri ești de mine? În parte cu 946 ori 10 la 13 și transformă în lumină. Ridic din subteran, blestem, nu mă tem și îndemn la un semn în capete de lemn. Cine sunt? Extra mega giga hiper ultra super, omul care spune adevărul să te super. Respopitul, privește-mă pe ștrase, strângi în smochină doar iluzii găunoase. Când mă vezi, nu mai pot să râs pe gură, și asta pe măsură ce eu te umplu de ură. La cotitură sunt cel ce spune visa, dar îți pică visa mai lent ca turnul din Pisa. Misa, spus că sus înseamnă afară, un psihiatru, doctor în filozofie veterinară, ce-a studiat muștele verzi prin prisma lui Anaconda. Ne-a făcut din ochi cu mâna ca Stevie Wonder. Nu mai face fețe ca un cub, eu sunt din subteran, te fac să mănânci prin tub, asta te sub jugă, eu vreau să te jugă.